Salut! Cum pregătim gropile de plantat pentru pumi? Ce adăugăm în ele? Păi, trebuie să adăugăm la fundul gropii un material mult mai bun decât cel pe care deja l-am scos de acolo. La mine, după adâncimea de 30 de centimetri, deja am dat de strat de pământ humos. Așa că voi adăuga în aceste gropi de plantare un material mult mai bun, și anume compost fermentat. Iarba pe care am strâns-o de prin curte, am pus-o într-un loc și acesta s-a transformat într-un an de zile în compost. După cum se vede, pe fundul gropii este pământ galben. Am adăugat niște iarbă fermentată adunată de prin curte, peste care am pus o găleată bună cu compost putred. Acesta va forma un pat de materie organică necesară unei bune dezvoltări a pomilor noștri. De asemenea, în gropile de plantare am adăugat și niște piatră de râu, piatră normală. Rolul acestei pietre este acela de a aduce un aport de minerale sistemului radicular al pomilor. Dar mai are și un rol de fixare. Rădăcinile se vor fixa mult mai bine și cu ajutorul acestor pietre. Am să pun în fiecare groapă de plantare câteva pietre, pentru că în felul acesta să aduc un aport natural de minerale viitorilor pomișori. Gropile pe care le-am făcut sunt de 50x50x50 cm, adică 50, un pătrat, un cub cu laturile de 50 de cm. Sunt suficiente pentru plantarea noilor pomi, pentru că aceștia au punctul de altoire situat undeva la 20 de cm de bază. Pomii vor veni abia peste o lună de zile, deci în perioada 1-15 noiembrie, așa că intervalul care rămâne până atunci, de 5-6 săptămâni, este numai bun pentru ca flora microbiană să se dezvolte, flora anaerobă să se dezvolte și să asigure un pat bun pentru dezvoltarea noilor pomi. Atât pentru astăzi, până data viitoare, multă sănătate și aveți grijă de voi!